The introduction. Problematica uniatismului în Transilvania nu reprezintă doar o filă a istoriei ecleziastice din România, ci o paradigmă complexă ce a generat, pe de o parte, o direcție naționalistă în sânul poporului român, dezamăgit de toate promisiunile politice ale regimurilor străine, iar pe de altă parte, o rană deschisă încă în sufletul poporului român de pe plaiurile transilvane. În materialul de față dorim să subliniem faptul că populația românească a Transilvaniei a fost, de-a lungul secolelor, supusă unor ample și repetate acțiuni de prozelitism religios, în care s-au dovedit fără succes. Însă, atunci când prozelitismul catolic și protestant se dovedea inutil în fața statorniciei credinței strămoșești a credincioșilor ardeleni, s-au folosit politici religioase, perfide, ce uzitau un instrumentar lumesc lipsit de orice dimensiune duhovnicească, în scopul propagării religiei impuse de autoritatea politică a vremii. În acest context, plasăm fenomenul unionist din Transilvania și uniatist, al cărui început, marcat de incertitudine, îl putem plasa între anii 1698-1701, a cărui glorie se afirmă în secolul al XIX-lea și ale cărui prelungiri contemporane creează anumite disensiuni între credincioșii români. După cum nuanțam mai sus, atât în cazul impunerii forțate sau a propunerii șirete a greco-catolicismului românilor ardeleni, începutul secolului al XVIII-lea, cât și în cazul desfințării Bisericii Greco-Catolice unite cu Roma, 1948, de către regimul comunist, este implicat în mod abuziv factorul politic care instrumentează religia în scop politico-propagandistic. La fel și după Revoluția din 1989, reafirmările forțate ale greco-catolicismului din punctul nostru de vedere au fost parțial marcate de accente politice și nuanțe ideologico-politizante. Aceste acțiuni ilegitime din punct de vedere teologic, social și etic nu au întărit nici partea ortodoxă, nici cea catolică, ci din contră nu au făcut decât să îndepărteze credincioșii de sacralitate și de formele specifice de spiritualitate și să accentueze secularizarea și dezbinarea creștinilor. Ținând seama de specificul conferinței de la Lublin, din Polonia, la care participăm, și de importanța Alba Iuliei din România în definirea identității spirituale și naționale a neamului românesc, prelegerea noastră expune date importante de istorie bisericească locală, dar care arată un specific aparte al evoluției poporului român. Alba Iulia este locul în care s-au pus primele baze ale Bisericii Române unite cu Roma, locul în care s-au purtat tratative de unire ale celor două biserici românești în perioada interbelică, dar totodată este și locul în care, forțați conjunctural, membrii clerici al acestei biserici au revenit în sânul Bisericii Ortodoxe la 21 octombrie 1948. Sub presiunile, e adevărat, ale regimului comunist, așa cum spuneam mai sus. Chiar dacă aceste evenimente istorice, trecerea de la ortodoxie la uniație și revenirea de la ortodoxie la uniație, s-au petrecut mai mult prin silnicia puterilor politice, noi trebuie să discernem cu maximă atenție nuanțele istorice și să oferim o evaluare teologică etică lipsită de patos confesionalist, dar în același timp fără menajamente corect politice, având în vedere efectele produse de aceste momente istorice în sânul bisericii și a societății din România. Acțiuni prozelitiste, catolice și protestante în mitropolia Transilvaniei înaintea fenomenului uniatist. Is the first chapter. Actions. I don't read it. Okay. Pământul Transilvaniei a reprezentat din vechime una dintre marile tentații ale imperiilor vremii, având în vedere frumusețile locului și bogățiile pământului, în mod special aurul și sarea. Aceste bogății au determinat pe daci, locuitorii antici ai spațiului, să apere acest teritoriu cu toată puterea lor, dar totodată în același timp i-au făcut numai să mai întărească în patria lor, ci să rămână în Dacia, urmând fericita sinteză dintre daci și romani. I skip the next paragraph. It's a short, very, very short synthesis of the historical importance of Alba Iulia city in the evolution of the Romanian people. So I started with after the instauration of the Hungarian domination in Transylvania. Yes, I think is this.
După instaurarea dominației regatului feudal ungar în Transilvania, românii ortodoxi din provincia intracarpatică au avut de suferit. Ei au trăit în condiții deosebit de grele, fiind lipsiți de drepturi politice și fiind considerați atât de către regele apostolic al Ungariei, care devenise catolic politic, și de către Biserica Romano-Catolică drept schismatici. Preoților ortodoxi li se interzicea să mai facă slujbe și să mai zidească biserici pe seama credincioșilor acestor ținuturi românești. Totuși, românii de aici erau statornici în credință și în tradițiile sfinte, ajutați fiind material și spiritual de către ierarhii și voievozii din celelalte provincii românești. Cât timp catolicii erau puternici, episcopul catolic de la Alba Iulia, capitala Principatului, nu ar fi admis în vecinătatea sa un episcop ortodox schismatic. Odată cu introducerea reformelor religioase în Transilvania și constituirea Principatului Autonom al Transilvaniei, 1542, 1542, reședința mitropoliților Transilvaniei se mută la Alba Iulia. Aceasta se stabilește într-una din bisericile existente în oraș și din acest moment credința ortodoxă a majorității populației din Principat câștigă în mod firesc unele drepturi, chiar dacă ea nu a devenit receptă. Peste toate acestea, trebuie să amintim de tendințele constante pro-unioniste în spiritul conciliilor Ferrara-Florența. Deși această chestiune are o legătură strânsă cu subiectul nostru, nu ne permite contextul și timpul de a o trata mai îndeaproape, cu toate că problema expune o chestiune ce implică o mare parte din spațiul est-european, Lituania, Polonia, Ucraina, Ungaria și Transilvania. The next paragraph, it's about the proselytism of the Reforma in the Transylvanian area. Yes, so I started Ecclesial Union of Romanian in Transylvania. Oh, yes, okay. Această pagină de istorie bisericească a fost tratată în multe lucrări de istoriografie atât din mediul teologic ortodox cât și în cel greco-catolic, dar și de către istorici laici, care poate ne oferă o imagine obiectivă asupra evenimentelor petrecute în anii 1698-1701. Este de asemenea foarte important și cunoașterea evenimentelor din prima jumătate a veacului al XVIII-lea, deoarece uniația a fost destul de șubredă în primii 50 de ani de după așa zisul act unionist. Din acest motiv a fost nevoie de o forță politică și militară care să constrângă și să preseze constant pentru menținerea uniației. Unii istorii susțin că primele încercări de unire s-ar fi făcut încă din 1697 sau chiar mai devreme, aducând în sprijinul acestei teze un set de acte unioniste, dintre care mai importante sunt 3 procese verbale ale unui sinod de unire din februarie 1697, o rezoluție unionistă semnată de mitropolitul Teofil la 21 martie 1697 și o scrisoare din iunie 1697 adresată lui Leopold Kolonici, arhiepiscopul de Esztergom și primatul Ungariei, semnată de mitropolitul Teofil și de 12 clerici, prin care se confirmau hotărârile de unire. Acesta este considerat de către mulți ca fiind un fals, având în vedere faptul că nu ar fi avut consimțământul sinodului și totodată autenticitatea documentului este îndoielnică, existând multe argumente împotrivă. Actele respective au fost cercetate ulterior de către mai mulți istorici care au semnalat existența unor grave deficiențe de formă și de conținut care nu poate fi pusă la îndoială și care ridică multe semne de întrebare privind autenticitatea documentelor. De pildă, unde sunt originalele acestor acte care au fost citite doar în copie de către au putut convoca un sinod unionist în prezența superintendentului Calvin, care mai avea încă drept de control asupra bisericii românești, și cum se explică expresiile neobișnuite pentru actele vremii. Toate aceste inadvertențe au determinat pe unii istorici să considere aceste acte drept falsuri iezuite și să respingă afirmația conform căreia unirea s-a realizat în timpul lui Teofil. La cealaltă extremă sunt istoricii în spețe greco-catolici care susțin realizarea unirii în sinodul lui Teofil și aceasta într-un cadru oficial. Undeva la mijloc sunt cei care acreditează ideea existenței unor tratative secrete neoficiale între iezuiți și unii clerici români în timpul păstoririi mitropolitului Teofil. Am putea recunoaște momentul Teofil în desfășurarea unirii, însă cel mult ca o etapă în firul tratativelor, și aceasta pentru că se pune în chip logic întrebarea dacă mitropolitul Teofil ar fi acceptat unirea în 1697, ce rost ar mai fi avut încercările de unire din 1698 și perfectarea ei în 1701.
The next two paragraphs are about the very, very historical and linguistical problems of the documents of the Uniatism in Transylvania. The historians say that these documents are not are false. Many signature and many theological and historical aspects. So I will start with defensive revolutionary movement in the 18th century. Oh, okay. Aceste reacții de tip revoluționar împotriva uniației s-au transformat într-o mișcare generală de rezistență care a cuprins întreaga Transilvanie. Protestele împotriva uniației au venit atât din partea oamenilor de rând, cât și a preoților care nu acceptau să renunțe la credința lor. Starea confesională tensionată a vremii este relevată și de cele două episoade ale defectării unirii din 1707-1711 de către episcopul Atanasie Anghel, care avea să revină la ortodoxie pentru un scurt timp împreună cu o parte din protopopi. O acțiune intensă de apărare a legii strămoșești l-a avut ca și protagonist pe călugărul Visarion Sarai, Sfântul Visarion Sarai, în primăvara anului 1797, în urma căreia, la îndemnurile sale, după cum afirma însuși episcopul unit Inocentie Micu, numeroși credincioși uniți refuzau să mai ia parte la slujbele oficiate de preoții greco-catolici. Torentul acțiunii lui Visarion Sarai avea să-și lărgească Albia tot mai mult. Numeroși credincioși din părțile de sud ale Ardealului, lepădând unirea cu Biserica Romei, iar în numeroase zone ale Hunedoarei, a Albei, Făgărașului, aproape că nu se mai putea vorbi despre unire. Sub conducerea unor vașnici luptători pentru ortodoxie, precum Sfinții Oprea Miclăuș din Săliște, Cosma din Deal, Moise Măcenic din Sibiel, Ioan din Galeș, aveau să fie înaintate numeroase plângeri împăratului, mitropolitului din Karloviț, dar și guvernului Transilvan. Numeroase delegații de preoți credincioși având să se îndrepte către Viena. Ca urmare a mișcărilor antiunioniste din Ardeal și-au făcut apariția și reacțiile violente ale Imperiului Habsburgic, în urma cărora aveau să aibă loc numeroase persecuții ale preoților și țăranilor români care refuzau unirea, dar și distrugeri de schituri și mănăstiri transilvanene de către generalul Bucov. Apogeul tuturor mișcărilor antiunioniste din Transilvania este constituit de răscoala lui Seofronie de la Cioara din anii 1759-1761, fiind în mai multe rânduri privat de libertate, ca urmare a acțiunilor de apărare ortodoxiei, călugărul Sofronie a reprezentat o figură proeminentă a secolului al XVIII-lea, datorită amplorii mișcărilor inițiate de numeroase zone din Ardeal. The next paragraph are about the resistance. So I want to show you the icons of, firstly, here you know the Romania's here, the Transylvania, because we speak about Transylvania, and maybe not all of you know the location of Transylvania. This is Romania, and this part of violet, of purple, is Transylvania. It's one of the most important provinces in Romania. With yellow is Moldavia, and with green is the Romanian country, the Wallachia. Here is Alba Iulia, the citadel of Alba Iulia, the cathedral of reunification or coronation, here in the middle of the Habsburg citadel. But now we have a very important monument. This is the icon, the representation of the holy hierarchs, Saint Ilie Iorest, Simeon Ștefan, and Sava Brankovic. In the 17th century, they fight against the Calvinist propaganda. And after that, we have here the Visarion, Sofronie, Oprea, Moise Măcenic, Ioan din Galeș. In the 18th century, the saints who defend the orthodoxy against the uniatism, and other saints
Atanasie, Vasile, Dimitrie, Panamărului, Saints Năsăudeni, martyr, from Năsăud, a part of Transylvania. And this is the cathedral, yes. I show you some pictures, maybe. Yes. Now, reîntregirea bisericească din anul 1948 și politica religioasă a regimului comunist din România. Unification, ecclesial unification from 1948. Okay, yes. Instaurarea regimului comunist. So, in the last paragraph was about many collective revenir la ortodoxie. Came back to orthodoxy in the 19th and in the beginning of the 20th century in Transylvania. Noul regim politic și-a făcut apariția îndată după încheierea celui de-al doilea război mondial în anul 1944, urmând ca în anii următori să aibă loc reforme radicale cu consecințe grave pentru întreaga biserică. La 4 august 1948 intră în vigoare noua lege a cultelor, care impunea un regim restrictiv tuturor confesiunilor din țară, acestea fiind supuse unui control strict al autorităților comuniste. Prima biserică persecutată avea să fie cea majoritară, respectiv Biserica Ortodoxă, aceasta fiind expusă unor presiuni aprige. Unii dintre ierarhi ortodoxi au acceptat amestecul statului în problemele bisericești, au fost înlocuiți, au fost exilați, aceleași măsuri fiind luate și împotriva altor clerici de rând. Din aceștia, 1888 au fost persecutați regimul comunist, unii fiind chiar deportați în afara granițelor țării în Siberia. Aveau să fie pensionați începând în anul 1945 mai mulți episcopi și desfințate eparhii. În acest nou context, o parte a clerului greco-catolic, în frunte cu protopopul Traian Belașcu, s-a adunat la Cluj-Napoca într-un sobor în care au hotărât trecerea la ortodoxie. După 3 săptămâni de formalități, marea parte a clerului unit și-a exprimat adeziunea la Biserica Ortodoxă în cadrul unei ceremonii organizate la Catedrala Ortodoxă din Alba Iulia în data de 21 octombrie 1948. Cu toate că preoții uniți au trecut la ortodoxie, ierarhii Bisericii Române Unite nu au fost de acord să se alăture și ei păstoriților lor, ci au rămas mai departe să slujească Biserica Unită, care fusese interzisă de noul regim politic. Din acest motiv, ierarhii Bisericii Unite au fost închiși și de asemenea 235 de preoți care îi susțineau. Trebuie să amintim faptul că nici Biserica Ortodoxă Română nu a fost scutită de o serie de abuzuri din partea regimului comunist, motiv pentru care peste 2000 priests au fost încarcerați în odioasele temnițe comuniste pentru credința lor ortodoxă. Now, Orthodox Romanian Church and the Greek Catholic Church after 1989. Yes, in Romania. Problema uniatismului a fost discutată în ultimii 30 de ani în diferite medii teologice și contexte academice. După cum s-a precizat, în 1990, în documentul de la Freising, uniatismul nu mai poate constitui model de metodă de unire a celor două biserici. De asemenea, în cadrul sesiunii pentru dialog ecumenic de la Balaman din 93, chiar unii membri ai Bisericilor Unite considerau uniatismul ca fiind o metodă perimată de refacere a unității bisericii. În România, după Revoluția din 1900, I skip the paragraph, the next, in Romania, after the revolution from 1989, unul dintre primele acte normative ale decretului 9 per 1989 s-a abrogat decretul 358 din 48 privind scoaterea în afara legii a cultului greco-catolic. Decretul lege numărul 126 al Consiliului Provizoriu din Uniune Națională din data de 24 aprilie 90 confirma recunoașterea Bisericii Române Unite cu Roma greco-catolică și prevedea ca bunurile acestea aflate în proprietatea statului, cu excepția moșiilor, urmau să fie restituite Bisericii Unite. În ceea ce privește situația bisericilor și a caselor parohiale aflate în posesia Bisericii Ortodoxe, aceasta urma să fie stabilită prin comisiile bilaterale de dialog formate din reprezentanți ai ambelor culte. Aceste comisii nu au reușit să rezolve situațiile conflictuale, din contră au amplificat situații tensionate între membrii aceleași comunități, între ortodoxi și proaspeții reveniți de la uniație, din diverse motive, care, din nou, sunt străine de simțămintele spirituale. Considerăm că elanul spre revenirea la greco-catolicism a fost datorat în mare parte dorinței de deschidere spre Europa după o perioadă de peste 40 de ani de regim comunist ateist. În acest caz vorbim din nou despre o nouă perspectivă
politizată asupra bisericii și credinței. Au existat campanii electorale din partea unor reactivate grupuri țărăniste, filo-greco-catolice, care foloseau drept instrument politic reactivarea Bisericii Unite. In the next two paragraphs, it's about the problematic of the churches, parish houses, and the patrimonial controversy of problema. The last paragraph, I saw the time and I try to be short. Dintr-o altă perspectivă, din cea a cooperării intercreștine între eparhiile din Ardeal, în special ortodoxe și greco-catolice, există o colaborare firească în spiritul irenic al relațiilor ecumenice. Spiritul de bună înțelegere se poate observa cel mai bine la nivelul comunităților parohiale, unde preoții parohi realizează proiecte socioculturale comune. Marea nemulțumire a bisericii români greco-catolice este legată de refuzul Bisericii Ortodoxe Române de a accepta slujirile liturgice dintre membrii clerului ortodox cel unit. Cu toate acestea, între cele două biserici, în momentul de față, s-a conturat o frumoasă legătură bazată pe respect reciproc și pe posibilitatea cooperării pentru rezolvarea problemelor sociale, de mediu, legate de diminuarea fenomenului secularizării din societatea românească. At the end, I want to say some conclusion, very, very short. Firstly, the theological dogmatical dimensions of uniatism were never understood by Orthodox and Greek Catholic believers, only by the clergy. Probably about the purgatory and the Pope. Just that. In the second hand, many social, ethical aspects and problem in this relationship between the Orthodox and the Greek Catholic believers in Transylvania. False and tendentious propaganda against the Romanian Orthodox Church, picturing it as a communist or neo-communist church, obedient church to the political power. Second, connections with the Russian and other Slavic churches in spite of its Latin or Romanic root and of the fact that it should be open only to the West because the Romanian are the Latin people. After the issue of the properties of the Greek Catholic Church, who don't have many believers, and taking into account the Byzantine canons regarding the question of mixed marriage, incinerations, baptism by immersion, with same faith, with the marriage and the baptism with the same faith, good parents. This canon, Orthodox canon, if the believers don't understand it, usually they go to the Greek Catholic priest and they don't respect the canons and liturgical aspects. So these are some problems. Thank you very much, and I hope you'll be very good.